Eu personal, văzut de la mine, aș introduce un astfel de subiect pe o strategie națională. Suntem într-o stare acum ca societate în care pe subiectul ăsta, relației școală, mediul social, mediul de afaceri, avem trei părți practic nemulțumite. Avem trei părți care sunt interesate de subiectul ăsta, respectiv școala, studentul sau elevul, în general persoana aflată în învățare, și respectiv piața muncii, care urmează să-l primească, să-l coopteze, să-l angajeze, indiferent cum am vrea să primim. Și la ora actuală, în România, este un profund sentiment de nemulțumire în toate cele trei părți. În zona școlii avem în foarte multe locuri un sentiment de nemulțumire, obiectivă sau nu, legată de criteriile obiective, de salarizare, de rolul pe care școala îl capătă din partea societății, dar mai avem și un sentiment de nemulțumire pentru că undeva conștientizator, bună parte din cadrele didactice înțeleg că lansează în piață studenți, absolvenți mai puțin pregătiți pentru pasul următor, mai puțin pregătiți real. Studenții, absolvenții au un profund sentiment de nemulțumire, realizând faptul că pleacă dintr-un sistem, acela al educației, către un sistem, acela al pieței muncii, în care se integrează foarte greu. Simt discrepanța între cele două lumi, cea din care vin și cea în care ar urma să plece. Iar în zona angajatorului, și am fost în acest rol de foarte multe ori, în zona angajatorului există o suficient de mare nemulțumire, aceea că au o mare dificultate în a găsi forță de muncă la un nivel al pregătirii, al competențelor și al dezvoltării personale a candidatului, așa cum ar căuta, așa cum și-ar dori să-l poată integra cât mai repede și cât mai ieftin în sistemul care îl angajează. Cam asta este realitatea acum. M-am aflat eu personal în toate aceste trei ipostaze, sigur, cu foarte mulți ani în urmă. Am urmărit apoi cu interes ipostazele astea, dat fiind că mă ocup acum de educația adulților și constat că procesele de învățare, așa cum sunt în foarte multe cazuri făcute în zona învățării formale a școlii, ar avea nevoie de suficient de multe adaptări și de îmbunătățiri. Atenție, spun toate astea în condițiile, în contextul în care sunt un foarte mare susținător al necesității învățării. Sunt un foarte mare susținător al rolului educației într-o societate, indiferent care este aceea, și am spus-o de multe ori și o voi mai spune de multe ori, credința mea puternică este că o societate performantă, o societate dezvoltată, stă pe cel puțin doi piloni importanți, educația și sănătatea. Atâta timp cât nu reușim să le facem pe astea două performante, e greu să avem așteptări de la întreaga societate românească. Prin urmare, unde aș vedea eu pașii foarte importanți pentru societatea noastră? În conectarea, înainte de orice, în conectarea între sistemul educațional formal și, de ce nu, cel informal, cu mediul de afaceri, cu mediul organizațional care urmează să primească produsele absolvenții mediului educațional. Înainte de orice, este vorba despre oameni. Este vorba despre oameni care au orgolii, oameni care au un istoric și oameni care trebuie să învețe să se schimbe, lucru care nu este deloc ușor. Obiceiul, comportamentul sistemului educațional de a întreba, de a colecta așteptări, de a colecta răspunsuri de la zona angajatorilor, indiferent cine sunt ăia, companii, organizații diverse, așa mai departe, cred eu că are o importanță absolut uriașă în procesul de schimbare. Cine introduce însă acest comportament, cum o face și cum ajungem să-l avem într-un context în care și astăzi, dacă privim cu atenție, mediul universitar, mediul academic este undeva într-o lume cu totul și cu totul ruptă de mediul de afaceri și de mediul angajatorilor, ei bine, aici văd o foarte mare provocare. Văd o foarte mare provocare și, sigur, vedem în jurul nostru încercări, și sunt foarte binevenite, ale unor companii
de a veni către mediul universitar cu sprijin de know-how, cu sprijin de burse și așa mai departe. Spuneam recent într-o conversație cu câteva persoane din mediul universitar, din punctul meu de vedere, mediul universitar ar avea de făcut, mediul educațional în general, de făcut un singur lucru, dar să-l facă cu trăire și să-l facă real, acela de a deschide ușile. Deschide ușile către lumea angajatorilor și ei vor veni cu sprijin, dar deschide ușile cu sufletul deschis, cu realitate și nu doar la maniera declarativă. Cred că atunci când vom reuși să facem câțiva pași relevanți, semnificativi, în conectarea asta între mediul angajatorilor și mediul formatorilor, voi spune în general sistemul educațional, mediul formatorilor, atunci vom face un pas uriaș în a îmbunătăți climatul ăsta. Văd ca absolut esențial în context social sistemul educațional, indiferent cu toate componentele lui, cel formal, cel informal, cel privat, cel de stat, fiecare are un rol foarte, foarte important, însă trebuie să înțelegem cu multă deschidere faptul că educația trebuie să se ralieze anului în care se manifestă și să aibă un ochi care să privească cu putere înainte și nici de cum înapoi. Ăsta este rolul și ăsta trebuie să-l joace. Iar ăsta îl va juca atunci când învățătorii, în general, vor învăța și ei că trebuie să învețe în permanență și de unde pot învăța decât de acolo, de unde trebuie să-și ia așteptarea privind produsul finit pe care îl livrează, anume absolventul. Dan Berinde is the regional director of Eastern Europe for LIM, it means Learning in Motion. Is an agency, is a company that is all over Europe. The managing change, support schools and organization managing with change, and they also support school in developing their capacity to learn. In this video, Dan Berinde focus on the Romanian strategy, where there are three actors: is schools, students, and the hiring staff. He described the situation as that those three actors feel discontent because the teachers feel that they are teaching some students that probably they are not sure to be hiring because it's not well prepared. At the same time, students know that they are integrated with difficulty in the job market. At the same time, also the hiring staff knows that they feel they have difficult to find some preparing students that so worker. So the key to solve the situation for Dan Berinde is that educational system has to play the main role, but to manage with this challenge, they have to open the door to the hiring staff. So it means they has to invite entrepreneurs or employees inside the school to speak and to learn and to teach to the students how to manage with this new challenge in this evolving society.